Ce faci, mă, în dimineața asta? Te-ai trezit? Da? Ai chef de joacă? Sar ca un cangur pe aici. Hai să mergem să mâncăm. Hai să vedem în ce costă prima masă. Deci, fulgi de ovăz se găsesc oriunde, și ieftin, cred că 4 lei costă punga. În fiecare dimineață e o sursă foarte bună de carbohidrați. Fulgi ăștia de ovăz, deci e foarte ok pentru micul dejun. Un pic de lapte, pentru că ovăzul, dacă nu îi pun un pic de lapte și îl încălzesc, fulgii ăștia sunt groaznici, chiar sunt, pentru că au gust de, zici că mânci nisip, pietre tari. Iar n-ai ce face cu ei. Punem o cupă de whey care are exact per servire 24 de grame de proteină, deci e un supliment, e un început bun pentru dimineață, să mănânci 24 de grame de proteine. Aruncăm o cupă, punem la încălzit 1 minut la microunde, fix 1 minut, și după 1 minut aruncăm niște stafide în el și asta e masa pentru micul dejun. Am aruncat și stafidele, știu, arată ca un fel de lături și cu stafidele astea e foarte bun la gust și nutrițional, e un mic dejun foarte, foarte în regulă. Și am pe cineva care mă păzește aici. Da, de ce e ochii așa de mari? Tu nu trebuie să mănânci ovăz și nici lapte, că ai crescut mare. Spune ceva. E duminică, vremea e foarte frumoasă afară și o să merg a doua masă să o iau în familie. Pentru mine 4 mese minim sunt cel mai importante. Țineți minte că sunt hard gainer și nu pot să pun pe mine masă musculară dacă nu mănânc de cel puțin 4 ori pe zi și așa cum trebuie, corect și cu valori nutriționale foarte bune. Ideea e că ai nevoie de o determinare foarte puternică să poți să mănânci exact așa cum ar trebui ca să ți se vadă rezultatele. Pentru că degeaba mergi la sală, îți rup oasele, stai cu febră musculară 5 zile și acasă nu mănânci decât de 2 ori și atunci pâine. M-am enervat astăzi pentru că, după cum știți, mâine e evenimentul la Brand Minds la București, un eveniment foarte fain unde vin oameni din toată lumea și din New York, vine și Gary Vaynerchuk, dacă îl știți de pe YouTube. Și voiam să-mi fac rezervarea la hotel în centrul Bucureștiului și vreau să-mi fac rezervarea pe astăzi, să o schimb de pe mâine pe astăzi. Și se pare că duminică în centrul Bucureștiului, chiar dacă e duminică, nu e nimeni acolo la departamentul de rezervări să poată schimba. Ceea ce mi se pare oarecum absurd dacă eu sunt turist străin și vii din străinătate. Bine că nu sunt obligat să schimbe rezervarea dacă tu ai făcut-o într-un fel, dar totuși ar trebui să existe cineva care să zică, bă, nu știu, nu se poate. Ok, deci a doua masă, eu sunt foarte mulțumit de ea, am luat-o în familie, conține tăiței din orez, o sursă bună de carbohidrați, friptură de porc care conține proteinele necesare și un sos de soia și portocale foarte ok. Ce nu mă așteptam era să mănânc o masă chiar așa de în regulă acolo, pentru că nu știam ce o să fie gătit și ce o să mănânc. Se vede un pic de grăsime prin carnea asta, dar bineînțeles că am dat-o deoparte și nu am mâncat-o. Acum și dacă o mâncam nu se întâmpla cine știe ce. Țineți minte că am 75 de kilograme, vreau să ajung la 80 și trebuie să mănânc un minim de 3000 de calorii pe zi. Cam asta a fost a doua masă, ne vedem la a treia, care mai mult ca sigur o să fie făcută de mine acasă. Veșnica întrebarea planetei, cu ce mă îmbrac, ce cămașă să iau, nu știu, o să găsesc eu cămașa și mă pun să fac bagajul pentru atât de mic, nu trebuie mai mare. Să vedem cât de mult poate să dureze să facem omlete, că atâta se plânge lumea că vai, n-am timp să mănânc și așa mai departe. 4 ouă, 1, stai să iau, dă-te pisi de aici,
1, 2, pun 2 întregi, 3 întregi cu tot cu gălbenuși și unul îl pun fără, doar albușul. De ce? Pentru că na, se spune că are foarte mult colesterol gălbenușul și nu-i bine să faci exces. Bun. Până aprinde ia foc casa. Încet, da? Așa. Ulei de măsline, bineînțeles că doar nu folosim ulei untură. Trebuia să folosim untură de la cuptor, da? Ulei de măsline. Dacă vreți condimente ceva, eu condimentez după, când am treabă. Amestecăm omleta, zang, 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 zang. Hai, cam asta e toată vrăjeala. Lăsăm să se încinde. Ce mai am? Cu ce să combin? Pentru că nu am chef să mai fierb orez. Am aici niște orez un pic rămas. Nu am chef să mai fierb altul. Niște fasole care oricum are carbohidrați, dar nu chiar atâta de mult. Fasole verde la conservă. Nu se focusează. În fine. Fasole verde la conservă. Și asta e. În timp ce se face omleta, pregătesc frumos farfuria ca să pun restul de mâncare. Pisi, dacă stai în picioarele mele, poate te calci. Tu ești foarte mică și nu vreau să te calci. Trebuie să am grijă de tine, nu să te calci. Da, după cum ziceam, e foarte puțin orez. Asta e. Punem fasole verde. Nici măcar n-am luat niciodată din asta. Chiar sunt curios cum e aș. Chiar sunt foarte curios. Cum să fie? Arată foarte bine, arată ca o fasole verde. Punem și fasolica. Să vezi ce masă facem. Ata se plânge lumea, că nu are timp să mănânce, că nu are timp să gătească și așa mai departe. Uite, o masă care o facem în maxim 4 minute și o masă destul de ok, ca și nutrienți pentru sală. Unde e lingura mare? Aici e lingura. Am întors omleta odată. Eu folosesc sos de barbecue. În România nu găsesc niciun de sos de barbecue fără zahăr. Dacă știți pe undeva sos de barbecue fără zahăr sau cu zahăr, conținut de zahăr foarte redus, îmi spuneți că în România nu găsesc absolut niciunde. Uite, gata și omleta. Vă arăt la sfârșit. Cum ziceam, avem și a treia masă gata. Asta e ce conține. Avem omletă cu un pic de sos de barbecue, fasole verde, orez, roșii. Cam atât am adăugat și la masa asta eu iau și vitamine. Subcarpați, bine, vine cu balada. Mergem la Subcarpați, tata. Oricum ajung pe la sfârșitul concertului, da. Măcar să vedem și noi ceva. Am venit la concert la Subcarpați. Așteptăm pe Adi să vină și mergem să vedem. Nu contează lungimea părului, acum faceți gălăgie pentru tatălui. Și pentru voi, mici, înțeleagă, microfonul e un voi. A patra masă am mâncat-o la McDonald's, am luat un Grand Big Mac care conține în total cu cola și cartofi 1000 de calorii. Eu n-am mâncat absolut tot, am mâncat Big Mac-ul care conține 30 de grame de proteine și vreo 60 de carbohidrați. Are și ceva grăsimi, dar pentru o noapte de condus m-a ținut foarte bine masa, ținând cont că trebuie să pun și în greutate. Asta e, ziua e gata, am apucat să mănânc mesele, o să le pun după în producție, o să vi le arăt exact. Eu sunt pregătit de plecare, e 1 noaptea, mă duc să alimentez și plec către București.